Stai așa. Acum, hai. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, Alex să trăiască, la mulți ani. La anul și la mulți ani. Mânuțul, aici, acolo, alea două. Așa, așa, bravo. Da. La mulți ani, băi, Alexe, băi. Să stingi singur, uite. Dă-i șampania. Ia, băi, Alex. Că pot fac eu noroc. La mulți ani. Să fii sănătos. Doamne ajută. De ce ți-ai luat berină? Rogna subola agapim. Hate. ¿Qué se será? Namuzisi ce n-ai se fronimus me skepsis sostez. Ombala tu somada, Macria. Poliția din Chipro, ne-ați doi nomimos. Hate. Hadi.